Care sunt factorii care stabilesc producția de anul următor în ceea ce privește pomicultura, să spunem așa, la fructe vorbim? Sunt mai mulți factori, dar cel mai important sunt doi: factorul climatic și factorul uman. Deci dacă nu avem fructe în anul următor, putem da vina pe climă, iar următorul an, deci al treilea an, nu avem fructe, asta este vina noastră. Și o să vă spun de ce. Pentru că vina naturii este până la un punct, adică a dat florile jos de la ger, cum a fost anul trecut la noi aici, a rămas doar câteva mere, restul n-am avut prune, cireșe, piestici, cais, nectarini, nimic n-am avut. În schimb, merii au fructificat foarte, foarte puțin. Asta este vina naturii. Acum, în anul următor, avem foarte multe flori, foarte multe fructe peste tot, cu excepția caisului. Dar avem, în general, o masă mare de flori și de fructe acolo unde au ieșit din floare. În ceea ce urmează, vreau să vă spun ce trebuie să facem noi ca anul următor să avem fructe. Există riscul în această situație, acum când avem foarte multe flori, foarte multe fructe, există riscul maxim ca în anul următor să nu mai avem fructe. De asta depinde acum doar de noi și nu de natură. Trofium este numele meu, vă mulțumesc pentru că v-ați abonat. Ceilalți care nu ați făcut-o până acum, vă spun că abonamentul este gratuit. Vă mulțumesc pentru like-uri, țineți aproape, mergem mai departe. Vedeți dumneavoastră, o masă mare de fructe anul acesta blochează inducția antogenă pentru anul următor. Adică nu vom avea muguri floriferi anul următor. Deci această stare creează o greutate pe pom, blochează procesele lor fiziologice normale și nu vom avea fructe anul următor. Ce-i de făcut și când trebuie să facem? Tot ceea ce trebuie să facem noi se face în luna asta, luna mai, cel târziu în luna iunie. Cel târziu în luna iunie. Deci ceea ce facem acum stabilește dacă vom avea fructe anul următor sau nu. Și haideți să vă vorbesc. Acest măr de aici este un măr de vară. Aici s-a făcut tăieri în uscat, după care am venit și am mai scurtat ramurile care aveau inflorescențe foarte multe. Am lăsat 1, 2, 3, 4, 5 inflorescențe. Am făcut un tutorial acum câteva zile în urmă sau o săptămână, nu știu când a rulat, în care explicam eu de ce este important să scurtăm ramurile care au foarte multe inflorescențe. Face parte exact din ceea ce spun eu acum, din factorii care stabilesc producția de anul următor. Scurtarea ramurilor care au foarte multe inflorescențe, lăsăm 4-5 inflorescențe. Bun, uitați, aici în partea dreaptă avem același lucru. Tot așa un măr de vară la care noi am făcut tăieri în uscat, am făcut și tăieri în floare, scurtări de ramuri. Uitați, de exemplu, aici n-a fost scurtată, vedeți? Și avem așa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 inflorescențe, foarte, foarte multe. Lăsăm doar 4, da? Scurtări și lăsăm 4. Să facă 4 inflorescențe, ori 3 mere, 12 mere. Dar nu vor fi toate, așa cum spun eu, 12 mere și vă spun de ce. În spatele meu aici avem tot același soi, aceeași specie, care nu a fost tăiat în uscat. Anul trecut n-a fructificat, măr de vară. Pur și simplu, a făcut câteva mere, 5-6 mere. Anul acesta, uitați ce se întâmplă. A generat muguri anul trecut de rod pentru că nu a fructificat, a generat muguri de rod pentru anul acesta, pe toate ramurile până în vârf. Ia uitați aici, de exemplu, ramura asta care este o ramură de semischelet foarte viguroasă. Ia uitați ce se întâmplă aici, câte inflorescențe avem. Este clar că aici vom avea o multitudine de mere, nu vor depăși 3 cm în diametru, doar câteva să spunem că vor depăși și vor ajunge la 4 cm în diametru. În rest vor rămâne așa mici și vor aglomera pomul în continuare până în toamnă, iar această cantitate de mere va bloca producția pentru anul următor. Am vorbit eu cu alte ocazii ce înseamnă inducția antogenă, adică în prima parte a verii, merele în creștere, dar și lăstare în alte situații, blochează procesul de formare a mugurilor de rod pentru anul următor. Adică mugurii vegetativi care cresc, uitați cum este acesta, vedeți dumneavoastră, avem aici niște muguri, 1, uitați aici, 2, 3 muguri aici. Acești muguri
Dacă lăsăm toate aceste flori, toată această încărcătură de mere anul ăsta, anul viitor acești muguri vor fi vegetativi, adică vor avea niște creșteri. Dar dacă noi reglăm acum rodul, fie că scoatem, fie că scurtăm ramurile în floare, fie că le scurtăm după floare, fie că facem rărirea merelor, acești muguri, în luna asta, luna mai, inclusiv luna iunie, vor trece în starea de mugure de rod. Își va alege drumul către un mugure de rod pentru anul următor. Deci de asta depinde producția de anul următor. Dacă avem încărcătură mare de flori sau de fructe, acești muguri de aici care cresc acum, au pornit acum, anul acesta vor crește, vor evolua ori într-o ramură de rod, țepușă sau pinten, ori vor rămâne pur și simplu un stare vegetativ în creștere, în funcție de cum facem noi rărirea anul acesta de producție. Să spunem că am trecut de faza asta și nu am reușit să facem scurtarea ramurilor în floare. Uitați cum e cazul nostru de aici, vedeți? Am scăpat faza asta, pomul ce a făcut? A dat drumul la flori jos și avem o inflorescență cu mere de data asta, nu mare petale, aici 2, mergem în continuare aici, 3, 4, 5, 6, 7. În situația asta venim acum și scurtăm la 3, maxim 4. Avem 1, 2, 3, 4 inflorescențe. Bun, asta facem acum. Ce se întâmplă mai departe? Pomul intră într-un proces de reglare a rodului, adică se numește, de fapt, căderea fiziologică a fructelor. Pomul dă drumul la un anumit număr de fructe jos. Să spunem că așa, la 4 inflorescențe care avem noi aici, el va opri, e mai lacom un pic, să știți, va opri 3 mere, 2-3, 2-3, dar de obicei 3, poate chiar și 4. Și restul va da jos, din 5 flori va opri 2 sau 3 mere. Bun, 3 mere ori 4, 12 mere. Asta înseamnă peste 1 kg de mere pe rămurica asta. La un măr care, să spunem așa, că are 80 de grame, 100 de grame, dar mărul nu are 100 de grame, are 200 de grame. Deci vom avea 1 kg și jumătate de fructe pe o rămurică de asta. Plus, în continuare, gândiți-vă că avem de face cu 200 de kilograme de mere. Asta înseamnă iar o epuizare. Acum, pomul, am spus mai înainte, el este lacom. Nu o să dea jos 4 mere să oprească doar un măr, cum e corect. Și atunci ce facem? Este rolul nostru de a interveni și a face rărirea merelor. Vedeți, de aia spuneam că vina naturii o preluăm noi în continuare dacă nu facem aceste lucrări. Și ce facem noi? Venim tot în luna asta, când mărul deja s-a format bine, a ieșit din căderea fiziologică. Deci mărul și-a dat jos ce a avut de dat, chiar dacă n-au picat merele, dar se vede că pețiolul este galben și fructul a rămas mic. Dacă îl atingi, pică. Sau chiar dacă nu e așa, noi venim cu foarfeca și eliminăm merele, să lăsăm doar un măr. Dacă avem 4 inflorescențe, lăsăm câte un măr la fiecare inflorescență. 4 inflorescențe, 4 mere suficiente ca să fie destul de mari și uniforme. În felul acesta avem calitate și avem siguranța că anul următor vom avea fructe. De ce? Pomul este bine reglat ca rod. Iar acei muguri care am vorbit mai înainte vor evolua în mugure de rod. Va forma ori o țepușă, ori un pinten. Deci vor forma ramuri de rod. Dacă nu facem această intervenție luna asta, luna mai, până la 1 iunie, acești muguri care sunt în fază vegetativă acum, nu își vor lua caractere de mugure de rod și vor crește, cum am spus mai înainte, ca mugure vegetativi și anul următor vom avea doar muguri vegetativi. Vom avea o creștere exact cum am avut anul trecut după ce a dat bruma și n-am avut fructe. Creșteri peste tot și vom avea lipsă de flori, în schimb anul următor, celălalt, vom avea plin exact cum este acum. Asta înseamnă că am reușit să băgăm pomul într-o stare de dezechilibru care se numește alternanța la rodire. Deci așa se întâmplă când pomul nu este ținut sub control de noi oamenii prin tăieri repetate și în special lucrările care se fac în luna mai. Voi vorbi în alt tutorial cum scoatem pomul din periodicitate de rodire. Pentru că sunt foarte multe situații, sunt convins de chestia asta,
în foarte multe curți ale oamenilor găsim pomi care una fructifică și unul nu. Voi veni cu un alt tutorial ca să vedem cum scoatem pomul din această stare de alternanță la rodire. Ăsta a fost tutorialul, la revedere și succes pe toată linia!